Chiar acum, în bucătăria ta, se află un produs pe care îl consideri salvarea de toate bolile, dar în realitate este o bombă cu ceas. Le mănânci cu pumnul, crezând cu sfințenie că îți prelungești viața, dar nici măcar nu bănuiești că această obișnuință zilnică îți distruge în secret pancreasul, îți fură mineralele din oase și îți îngroașă tăcut sângele. Aruncă-le acum sau învață să le prepari corect până nu este prea târziu. 9 din 10 oameni comit zilnic această eroare fatală atunci când consumă semințe de dovleac. Este o capcană invizibilă care se strânge lent de-a lungul multor luni, lăsând 0 urme evidente la început. Oamenii repetă acest ritual an la rând, mestecând semințele cu convingerea fermă că își fortifică sănătatea. Au dreptate? Doar pe jumătate. Ele ascund un secret întunecat, o față nevăzută pe care niciun producător nu o va tipări vreodată pe vreun ambalaj. Bun găsit, prieteni! Sunt Pavel Stancu, vindecător și cercetător al tradițiilor străvechi de vindecare. De-a lungul a 10 de ani am adunat, testat și perfecționat leacuri din medicina populară a neamului nostru și a altor popoare, dedicându-mă în special celor care au trecut de pragul de 60 de ani. Astăzi vă voi dezvălui adevărul incomod despre unul dintre cele mai complexe alimente lăsate de natură. Vom descifra împreună misterul semințelor de dovleac. Vom afla de ce metoda de preparare schimbă absolut totul când doza se transformă din medicament în otravă și cine trebuie să le evite cu desăvârșire. Rămâneți cu mine până la final, pentru că ultima dezvăluire va demola tot ce credeți că știți despre acest produs formidabil. Să pornim de la o întrebare aparent banală, dar esențială. De ce sunt aceste semințe ridicate în slăvi de peste 5.000 de ani? Dovlacul nu este doar o simplă legumă, ci un martor tăcut al istoriei noastre rurale. Pe pământurile noastre, de la satele izolate din inima munților Carpați, unde iernile sunt aspre, și până în câmpiile mângâiate de soare ale Olteniei și Dobrogei, semințele de dovleac reprezentau medicamentul de bază înainte ca primele farmacii să apară la colțul străzii. Străbunii noștri nu cunoșteau chimia modernă, nu aveau laboratoare, dar știau cu o precizie uluitoare cum să curețe organismul de intruși, folosind exclusiv aceste semințe. Vracii și tămăduitorii din satele transilvanene și moldovenești le prescriau sub formă de fierturi sau paste crude pentru a calma durerile de rinichi, pentru a stinge inflamațiile din corp și pentru a drena edemele care umflau picioarele oamenilor în vârstă. Această înțelepciune empirică, transmisă din generație în generație, nu era nici de cum o întâmplare fericită. În interiorul acelei mici coji albe se ascunde un arsenal terapeutic de o complexitate uluitoare, un echilibru chimic pe care cu greu îl mai găsești într-o concentrație similară în vasta lume vegetală. Să luăm de exemplu zincul. Nu vorbim pur și simplu despre un mineral oarecare, ci despre o formă pe care corpul uman o absoarbe uimitor de eficient, sprijinind direct capacitatea de apărare a organismului. Apoi avem magneziul, exact acel mineral vital, acea scânteie a vieții care lipsește dramatic din corpul majorității persoanelor trecute de vârsta de 60 de ani, responsabil pentru calmarea sistemului nervos și funcționarea mușchilor. Tot în această comoară minusculă găsim acizi grași omega-6 și omega-9, arhitecții tăcuți care lucrează neîncetat pentru a susține activitatea cardiovasculară și pentru a menține elasticitatea vaselor de sânge. Printre ele se ascund și fitosterolii, compușii vegetali care duc o luptă invizibilă pentru a menține colesterolul în limite normale de siguranță. Și, poate cel mai fascinant element, aminoacidul cucurbitină. Acesta este soldatul de elită responsabil pentru acea faimoasă acțiune de curățare internă a tractului digestiv, mereu însoțit de o armată de antioxidanți pregătiți să apere fiecare celulă a corpului de degradarea produsă de trecerea timpului. Dar tocmai aici, în această abundență uluitoare, se ascunde și rădăcina problemei majore.
Acel profil nutrițional excepțional, acea densitate uluitoare de elemente vitale, reprezintă în mod paradoxal exact sursa pericolului. Este o iluzie periculoasă să le privim și să le mâncăm cu aceeași lejeritate cu care ronțăim niște nuci obișnuite sau niște fructe uscate oarecare. Această abundență le transformă într-o armă cu două tăișuri, unde fiecare greșeală de consum poate lovi sistemul nostru intern cu o forță pe care nu o anticipăm. Prima capcană se declanșează cu mult înainte ca prima sămânță să vă atingă buzele. Totul ține de temperatura la care sunt supuse. Închideți ochii și imaginați-vă următoarea scenă atât de familiară în casele noastre. Este o după-amiază liniștită de duminică, sunteți în bucătărie, iar cuptorul este încins. Ați presărat cu grijă un strat generos de semințe de dovleac pe o tavă largă, ați setat temperatura la 180 de grade și în doar 20 de minute întreaga casă este inundată de acel miros irezistibil, prăjit și rumenit, semințe aurii, fierbinți, extrem de crocante și ușor sărate. Luați o mână plină, le savurați și vă spuneți în gând că tocmai v-ați oferit o porție de sănătate pură. Nu voi susține că ați consumat o travă, ar fi o exagerare nedreaptă, dar vă voi spune un adevăr crud. O sămânță prăjită agresiv este un produs complet modificat chimic, golit de sensul său curativ inițial. Să privim ce se întâmplă la nivel celular. Semințele de dovleac sunt rezervoare uriașe de acizi grași polinesaturați, acele grăsimi bune pe care toți specialiștii le recomandă cu fervoare. Dar acești acizi au o vulnerabilitate critică despre care se vorbește nepermis de rar. La temperaturi înalte devin extrem de instabili, mult mai fragili decât grăsimile saturate. În momentul în care tava dumneavoastră depășește pragul de 160 până la 180 de grade, o bună parte din aceste grăsimi vindecătoare se oxidează violent. Acest proces distructiv poartă numele de oxidare lipidică. Mai simplu spus, structura lor se frânge, transformându-se din nutrienți în compuși de oxidare care atacă celulele. Deși unele studii arată o ușoară creștere a anumitor antioxidanți prin prăjire, balanța generală înclină spre pierdere. Consensul specialiștilor este clar ca lumina zilei. O uscare blândă la temperaturi joase este infinit superioară prăjirii intense, în special dacă vorbim despre un consum zilnic. Peste această greșeală se suprapune adesea alta, sarea adăugată din belșug. Majoritatea oamenilor fie le prăjesc cu sare grunjoasă, fie le cumpără gata sărate din comerț. Pentru cineva care se confruntă deja cu hipertensiune arterială, cu insuficiență cardiacă sau cu rinichi obosiți, acest aport zilnic și constant de sare ascunsă nu este deloc o chestiune minoră, ci un factor agravant. Și atunci, mintea logică vine cu următoarea concluzie. Dacă prăjite sunt dăunătoare, înseamnă că varianta crudă este perfectă, oricând și în orice cantitate, nu-i așa? Aici ne izbim de a doua mare iluzie. Semințele de dovleac în stare pură, crudă, sunt blindate cu acid fitic și inhibitor de enzime. Aceasta nu este o eroare a naturii, ci armura plantei, modul ei de a-și proteja urmașii până ajung în pământ umed pentru a încolți. Odată ajuns în intestinul nostru, acidul fitic acționează ca un magnet hapsân, legându-se strâns de mineralele esențiale, în special de zinc și fier, blocând absorbția lor în sânge. Asta nu înseamnă că produsul crud este complet inutil, ci pur și simplu că, lipsind o tehnică de preparare adecvată, organismul dumneavoastră extrage doar o fracțiune minoră din adevăratul potențial curativ. Pentru persoanele aflate la vârsta a treia, care suferă deja de deficiențe de fier sau zinc, acest detaliu este esențial. Să consumi zilnic pumni de semințe crude nepregătite înseamnă să-ți întreții propriile carențe nutriționale într-o liniște deplină, fără simptome alarmante imediate. Așadar, ne aflăm într-un impas frustrant, un paradox medical. Prăjirea intensă
ne distruge și ne modifică grăsimile sănătoase, în timp ce consumul lor crud, direct din pachet sau din dovleac, permite fitaților să ne confiște mineralele. Ce e de făcut în această situație? Există o metodă străveche, simplă, la îndemâna oricui, pe care o voi detalia pe larg. Dar până să ajungem la metoda de preparare, trebuie să mai dărâmăm un mit, poate cel mai mare dintre toate, un element care poate transforma cel mai curat și bine pregătit leac într-o povară insuportabilă pentru corp. Vorbim despre cantitate. Haideți să coborâm în profunzimea corpului dumneavoastră și să observăm ce se întâmplă când lăcomia, chiar și justificată de bune intenții, preia controlul. Să analizăm grăsimile. Semințele de dovleac sunt aproape pe jumătate doar grăsime pură. 100 de grame din aceste semințe aduc o explozie de aproximativ 540 până la 560 de kilocalorii. Este o cantitate colosală de energie pentru un volum atât de mic de hrană. Când vă așezați la televizor și mâncați inconștient o mână zdravănă, vă livrați dintr-un singur foc mai mult de jumătate din doza zilnică necesară de grăsimi. Pancreasul și vezica biliară sunt luate prin surprindere și forțate să lucreze într-un ritm de uzură pentru a procesa această cascadă lipidică. Pentru cineva care suferă, poate chiar fără să știe, de o inflamație cronică a pancreasului sau de pietre la fiere, acest obicei banal poate declanșa o criză dureroasă acută. Și știți care este tragedia? Omul nici măcar nu va bănui semințele, pentru că în mintea lui ele sunt mâncare sănătoasă. Al doilea element pe care trebuie să-l privim cu atenție chirurgicală este zincul. Da, prezența masivă a zincului în acest produs este o adevărată binecuvântare, dar acest mineral, la fel ca multe alte substanțe puternice din natură, se supune unei legi de fier a biologiei. Cantitatea corectă vindecă, excesul otrăvește. Limita superioară de siguranță pentru consumul zilnic de zinc în cazul unui adult este de 40 de miligrame. Într-o 100 de grame de semințe găsim undeva la 7 până la 8 miligrame. Ați putea spune, făcând un calcul simplu, că suntem departe de limita periculoasă. Dar tabloul intern se schimbă dramatic atunci când omul mănâncă aceste semințe în fiecare zi, lună de lună, fără oprire. Acest aport cronic, constant și ușor excedentar de zinc blochează asimilarea cuprului în organism, iar o lipsă prelungită de cupru lovește direct, tăcut și sigur în capacitatea corpului de a forma sângele și slăbește integritatea vaselor dumneavoastră de sânge. Al treilea pericol ascuns în lăcomie este legat de calorii și de încetinirea implacabilă a metabolismului. Ați putea întreba indignați ce legătură au caloriile cu un produs pe care îl folosim ca leac? Răspunsul este vital, mai ales pentru cei care au depășit vârsta de 60 de ani. În această etapă a vieții, metabolismul bazal scade natural. Corpul arde mult mai puțină energie atunci când stă în repaus, iar acel surplus zilnic, complet neobservat de calorii provenite din semințe aparent inofensive, se transformă într-o îngrășare lentă mută. Iar kilogramele în plus la această vârstă nu sunt nici de cum o problemă de ordin estetic, ci o greutate zdrobitoare, tiranică, pusă pe articulațiile uzate, pe o inimă care are nevoie de odihnă și pe sistemul vascular fragil. Care este deci doza corectă de care corpul se poate bucura fără a suferi? Vă voi răspunde extrem de clar, tăind de la rădăcină orice speculație. Pentru un adult perfect sănătos, doza terapeutică și absolut sigură este de aproximativ 20, maximum 30 de grame pe zi. Atât. O mână mică. Este pe deplin suficient pentru a extrage din ele tot aurul nutrițional pe care l-au de oferit. Și rețineți un secret esențial al medicinei populare. Nu le mâncați zilnic. Vracii din vechime știau instinctiv, iar medicii moderni care studiază nutriția confirmă o schemă de rotație simplă și protectoare. Consumați-le 5 zile la rând, urmate obligatoriu de 2 zile de pauză, sau
Mâncați-le o zi da, una nu. Această fereastră inteligentă de timp permite corpului să absoarbă nutrienții valoroși, să-i folosească, dar fără a acumula efectele secundare nedorite ale grăsimilor și mineralelor grele. Aici însă trebuie să pun o frână bruscă și să vă avertizez cu toată seriozitatea. Tot ce am povestit până în acest punct este valabil strict și exclusiv pentru un om fără boli cronice active. Există însă categorii de persoane pentru care chiar și această mână minusculă de semințe se poate transforma într-un coșmar medical. Ascultați cu mare atenție următoarele rânduri pentru a verifica dacă nu vă aflați cumva într-una dintre aceste zone de risc major. Prima categorie este formată din persoanele cu suferințe renale. Semințele de dovleac colcăie pur și simplu de fosfor și potasiu. Pentru niște rinichi tineri și puternici, aceste minerale sunt mana cerească. Dar în cazul unei boli cronice de rinichi, chiar și în stadiile ei incipiente, de care poate nici nu știți, organele nu mai au puterea de a filtra și de a spăla eficient sângele de acest exces. Dacă aveți cea mai mică problemă de filtrare renală, orice consum de nuci și semințe, inclusiv de dovleac, trebuie negociat la sânge cu medicul dumneavoastră curant. A doua grupă vizează persoanele cu pietre sau mâl la vezica biliară. Orice mâncare grasă, chiar dacă vorbim de grăsimi vegetale nobile și lăudate, acționează ca un bici asupra fierii, forțând-o să se contracte spasmatic și să elibereze sucuri. La anumiți pacienți sensibili, această contracție bruscă provoacă dureri ascuțite, uneori insuportabile, și disconfort sever în partea dreaptă a abdomenului. Nu se declanșează mereu, dar dacă ați simțit vreodată această înțepătură după ce ați ronțăit semințe, este un semnal roșu să vă opriți și să cereți sfatul unui doctor. În a treia categorie intră bolnavii de pancreatită cronică. În această afecțiune, pancreasul este o rană deschisă care trebuie ținută într-o liniște deplină, într-un regim de protecție maximă. O avalanșă neașteptată de grăsimi îl scoate violent din acest echilibru fragil, provocând crize care vă pot trimite de urgență la spital. A patra grupă include oamenii cu alergii sau intoleranțe ascunse. La familia din care face parte dovleacul. Alergiile aici sunt considerabil mai rare decât la arahide sau alune de pădure, dar ele pândesc tăcut în umbră. Și marea capcană este că nu apar neapărat sub forma clasică a unor bubițe roșii pe piele, ci ca o reacție internă de respingere profundă, balonare dureroasă, tranzit dat complet peste cap, o greutate de plumb instalată în stomac imediat după masă, niște simptome pe care un om obișnuit le-ar arunca foarte ușor pe seama vârstei sau a unei mâncăruri care a picat greu. A cincea și ultima categorie de risc sunt cei cu un sistem digestiv extrem de iritabil, aceia care suferă de sindromul colonului iritabil. Fibrele insolubile din semințele de dovleac, care sunt excelente ca măturiși pentru un intestin sănătos, pot zgâria și irita violent un intestin deja sensibilizat, declanșând furtune abdominale greu de calmat. Acum că am curățat terenul de mituri și am clarificat definitiv cine nu are voie să se apropie de acest produs, să trecem la a treia eroare colosală, una pe care o fac în fiecare zi, chiar și cei care au învățat să respecte doza de 30 de grame și care evită cuptorul încins. Vorbesc despre un detaliu fin, dar care anulează jumătate din muncă. Mă refer la momentul exact din zi în care alegeți să le consumați și la alimentele cu care le combinați în farfurie. Să analizăm mai întâi problema timpului. Semințele de dovleac reprezintă un pachet dens, extrem de concentrat în lipide naturale. Dacă alegeți să mâncați o mână zdravănă dis de dimineață pe un stomac complet gol, trezit abia din somn, veți arunca o greutate imensă asupra mucoasei gastrice nepregătite. Pentru o persoană care se luptă în tăcere cu o gastrită cronică sau care suferă de hiperaciditate, această decizie se va traduce printr-o senzație de greață, un reflux acid deranjant și un disconfort ascuțit pe parcursul întregii zile. Din experiența practică a generațiilor trecute, dar și din observațiile clinice actuale,
am învățat că acest produs nu impune o regulă de fier a orelor fixe, dar are o afinitate clară pentru perioadele de tranzit. Ele sunt tolerate magistral de organism atunci când sunt integrate ca o mică gustare inteligentă, plasată la o distanță rezonabilă după o masă principală sau ca o punte de legătură între două mese principale. În acel moment, sucurile gastrice sunt deja active, iar grăsimile sunt descompuse lent și eficient. Dar momentul consumului este doar jumătate din ecuație. Cu ce anume le asociați este cel puțin la fel de important. Există aici o subtilitate biochimică fascinantă pe care foarte puțini o cunosc. Dacă urmați un tratament cu suplimente de calciu, trebuie să știți că dozele masive de calciu și zincul din semințe folosesc aceleași căi de absorpție în intestin, intrând într-o competiție directă. Iar calciul în doze mari va bloca absorpția zincului, anulând exact efectul terapeutic pe care îl căutați. Nu mă refer aici la o lingură de iaurt proaspăt de vacă din gospodărie sau la o bucățică de brânză consumată alături. Acelea sunt combinații inofensive, perfect permise. Vorbesc strict despre preparatele concentrate cu calciu pe care trebuie obligatoriu să le luați la o distanță de câteva ore bune de momentul în care mâncați semințele. Aceasta este o regulă de aur universală pentru gestionarea suplimentelor minerale, iar semințele noastre nu fac nicio excepție de la ea. Dacă vreți să scoateți la lumină tot ce este mai bun din ele, partenerii ideali sunt legumele proaspete, verdețurile din belșug, un bol aburin de terci de cereale integrale sau pur și simplu savoarea lor pură, savurate individual. Până în acest punct am analizat pericolul prăjirii, am stabilit doza ideală, am cartografiat clar grupele de risc și am descifrat secretul combinațiilor corecte. Am putea crede că am epuizat subiectul, dar sunt nevoit să vă mărturisesc ceva crucial. Toate aceste elemente, deși vitale, pălesc în fața a ceea ce urmează. Dar înainte de a vă dezvălui acel adevăr final, avem o datorie importantă. Trebuie să spulberăm cel mai periculos mit și să învățăm în sfârșit cum să preparăm corect aceste semințe pentru a extrage din ele viață, nu boală. Vă amintiți că la început v-am vorbit despre acel aminoacid rar, cucurbitina, cel care a dus faima semințelor de dovleac în tratarea paraziților intestinali? Din cauza lui, a luat naștere o rețetă empirică promovată agresiv, pe care probabil ați citit-o și dumneavoastră pe internet. Ea sună în felul următor. Mâncați 300 de grame de semințe crude pe stomacul gol, așteptați 2 ore, apoi beți ulei de ricin, iar paraziții vor dispărea ca prin farmec. Această recomandare barbară este distribuită zilnic de milioane de suflete credule. Înțeleg de unde a pornit această idee, ea având la bază o frântură de logică străveche, dar aplicarea ei modernă este un dezastru. 300 de grame de semințe echivalează cu forțarea organismului să digere brusc 170 de grame de grăsime pură la o singură masă. Este o agresiune cumplită asupra ficatului, pancreasului și colecistului, capabilă să pună la pământ chiar și un tânăr în putere. Pentru un om care a depășit 60 de ani și care are deja o sensibilitate biliară sau pancreatică, acest șoc lipidic reprezintă o garanție aproape sigură a declanșării unei crize acute, ce poate duce direct pe patul de spital. Iar adăugarea uleiului de ricin, un purgativ de o violență extremă, provoacă un spasm intestinal care, combinat cu acea cascadă de grăsimi, poate avea consecințe imprevizibile și tragice pentru o persoană în vârstă. Este incontestabil că substanța activă, cucurbitina, posedă abilitatea de a paraliza anumiți intruși, fapt validat în laboratoare, însă medicii cercetători atrag atenția că dovezile științifice solide sunt momentan extrem de limitate. Există mai multe necunoscute decât certitudini în acest domeniu. Esențial de reținut este că niciun aliment, oricât de puternic, nu poate și nu trebuie să înlocuiască analizele medicale riguroase și tratamentul prescris de un specialist. Dacă aveți suspiciunea unei infecții parazitare, primul pas este laboratorul, nu pumnul de semințe.
Ceea ce pot face cu adevărat aceste semințe minunate este să construiască o barieră de protecție. Consumate corect, ele mențin mucoasa intestinală integră, creează un mediu intern profund ostil dezvoltării oricărui patogen și susțin digestia. Această realitate sună mult mai temperat decât leacurile minune de pe internet, dar este un adevăr cinstit care nu vă pune niciodată în pericol sănătatea prețioasă a organelor interne. Așadar, cum procedăm pentru a dezactiva acele capcane invizibile numite fitați, despre care am vorbit mai devreme? Apelăm la o practică străveche folosită cu sfințenie de bunicile noastre din satele românești, înmuierea în apă curată. Acest proces simplu trebuie să devină a doua dumneavoastră natură. Puneți cantitatea dorită de semințe crude și decojite într-un vas de lut sau de sticlă, turnați apă rece, plată, cât să le acopere bine și uitați de ele într-un loc răcoros pentru un interval de 8 până la 12 ore, ideal pe tot parcursul nopții. În timpul orelor de întuneric, are loc un adevărat miracol alchimic. Apa va dizolva inhibitorii de enzime, iar acea aciditate fitică dăunătoare care v-ar fi furat zincul este parțial distrusă. Dimineața, apa se scurge, semințele se spală temeinic sub un jet blând, iar astfel toată bogăția lor nutritivă este descătușată și pregătită să fie absorbită complet de corpul dumneavoastră. Dacă însă sufletul vă cere acea textură crocantă a semințelor prăjite, aveți la dispoziție o metodă complet inofensivă. După ce le-ați hidratat și clătit, întindeți-le pe o tavă și lăsați-le la uscat în cuptor, setând termostatul la o temperatură de aproximativ 65, maximum 70 de grade Celsius. Nu le prăjiți, ci le deshidratați blând. Va necesita în jur de 2 ore de răbdare, însă la această căldură temperată, prețioasele grăsimi omega nu vor râncezi deloc, iar structura interioară a seminței va rămâne curată, pură și profund vindecătoare. Acum că stăpâniți secretul suprem al preparării corecte, vă voi oferi 3 metode practice, 3 rețete de aur din zestrea medicinei noastre populare, verificate în timp și perfect echilibrate pentru a vă sprijini sănătatea. Însă, înainte de a vi le detalia, vă rog să ascultați un sfat de o importanță capitală. Deși vorbim despre remedii naturale oferite de pământ, discutați neapărat cu medicul dumneavoastră înainte de a le folosi constant pentru a vă asigura că se pliază exact pe nevoile și afecțiunile propriului corp. Prima metodă este amestecul zilnic pentru vitalitate și echilibru. Luați semințele de dovleac, înmuiate și uscate blând, așa cum v-am învățat, și amestecați-le într-un borcan de sticlă cu semințe de in în proporție perfect egală. Peste ele adăugați o mână mică de semințe de susan. Păstrați această comoară la loc întunecat și rece, preferabil în frigider. În fiecare dimineață, presărați una sau cel mult 2 linguri din acest amestec peste o porție caldă de terci de ovăz, peste o mămăligă aburindă sau pur și simplu într-o salată de crudități. Secretul aici stă în sinergie. Semințele de in aduc o infuzie de acizi grași omega-3 care lipsesc aproape cu desăvârșire din dovleac, în timp ce susanul vine cu o doză generoasă de calciu ușor asimilabil. Cele 3 elemente se sprijină reciproc, formând un scut protector perfect, fără ca vreunul să fie consumat în exces. A doua rețetă este laptele vegetal tămăduitor, un veritabil balsam pentru cei cu un stomac sensibil sau un intestin ușor iritabil. Luați 100 de grame de semințe crude și lăsați-le la înmuiat peste noapte. Dimineața, scurgeți apa tulbure, spălați-le bine și puneți-le într-un vas pentru amestecat. Turnați deasupra 400 până la 500 de mililitri de apă curată, de izvor sau filtrată. Pentru un plus de savoare și energie, adăugați o prună uscată din livezile noastre sau o linguriță de miere polifloră curată din Carpați. Mărunțiți totul bine până obțineți o pastă fină, apoi strecurați lichidul rezultat printr-o bucată curată de tifon. Veți obține un lapte vegetal dens, hrănitor, cu un gust profund de nucă. Dar atenție la capcană! Acea 100 de grame de semințe conține o cantitate uriașă de grăsimi.
Nu beți tot lichidul la o singură masă. Turnați-vă o jumătate de pahar, este mai mult decât suficient pentru o porție de sănătate. Restul păstrați-l la rece și savurați-l abia a doua zi. A treia metodă este salata longevității, o explozie de vitamine și enzime vii. Tăiați mărunt legume proaspete de sezon, roșii zemoase, castraveți crocanți, ardei gras plini de sevă și o legătură zdravănă de verdeață proaspătă, fie că e pătrunjel bogat sau mărar parfumat. Deasupra acestei grădini în miniatură, presărați o lingură plină din semințele de dovleac pregătite corect. Stropiți totul cu puțin ulei de floarea soarelui presat la rece sau ulei de in, alături de sucul proaspăt stors de la o lămâie. De ce lămâie? Pentru că abundența de vitamina C din zeama ei, combinată cu verdeața, deschide o poartă în organism prin care fierul și zincul din semințe sunt absorbite instantaneu și aproape în totalitate. Este o masă terapeutică excepțională care nu îngreunează digestia, ci o ușurează considerabil. Iată că am construit împreună un tablou aproape complet. Știm exact de ce să ne ferim, știm cum să le transformăm dintr-o povară într-un leac, cunoaștem măsurile stricte, am demontat iluzia periculoasă a tratamentelor minune împotriva paraziților și ne-am înarmat cu rețete sigure. Mintea v-ar putea spune că ne putem opri liniștiți aici, dar eu nu mă voi opri. Nu pot pune punct, pentru că am o ultimă datorie morală față de dumneavoastră. Amintiți-vă primele mele cuvinte, acea promisiune făcută la începutul întâlnirii noastre. Am spus că există o eroare colosală, una pe care o săvârșesc 9 din 10 oameni în deplină tăcere. Până acum am curățat drumul de greșeli mai mici, v-am pregătit terenul, dar acum a sosit clipa să privim adevărul în față. Acea greșeală fatală nu este temperatura cuptorului și nici pumnul de semințe mâncat în grabă. Rădăcina răului se află cu totul în altă parte, în mintea noastră, și urmează să o dezvălui în toată amploarea ei. Eroarea supremă, prăpastia în care cad 9 din 10 oameni, este transformarea semințelor de dovleac într-un substitut. Un substitut iluzoriu pentru o alimentație corectă, un înlocuitor pentru o consultație medicală absolut necesară și, cel mai grav, o alternativă pentru un tratament vital. Să vă explic exact cum funcționează această capcană psihologică. În ultimii ani, internetul și folclorul modern au transformat acest produs modest într-un panaceu universal. Citești peste tot că semințele de dovleac ar fi leacul minune pentru absolut orice suferință. Te scapă de paraziți într-o clipită, îți vindecă miraculos prostata, îți șterg hipertensiunea ca un burete și îți curăță vasele de colesterol peste noapte. Captivați de aceste promisiuni, oamenii încep să mănânce semințe cu sfințenie, renunțând la programările la doctor. Sau, mult mai periculos, decid pe cont propriu să arunce la gunoi medicamentele prescrise pentru inimă sau tensiune, convinși că ce este natural și lăsat de la Dumnezeu este mereu superior tratamentelor din farmacii. Aici se ascunde adevăratul pericol, un pericol letal. Nu neagă nimeni că puterea curativă a semințelor de dovleac este o realitate incontestabilă. Acel zinc biodisponibil, magneziul salvator, fitosterolii, cucurbitina, toate acestea își fac treaba în interiorul dumneavoastră, însă ele acționează complet diferit față de cum își imaginează majoritatea. Haideți să fim sinceri, un pumn de semințe nu va vindeca niciodată o inflamație cronică severă a prostatei. Ceea ce pot face, în schimb, este să sprijine sănătatea aparatului urinar, creând un mediu favorabil vindecării, dar exclusiv sub observație atentă și alături de terapia indicată de medicul dumneavoastră. Semințele, oricât de corect ar fi hidratate, nu vă vor aduce de la sine tensiunea arterială la valoarea perfectă de 120/80. Ele reprezintă doar o cărămidă dintr-un zid imens, o mică parte dintr-un regim alimentar curat, care în ansamblul său ușurează enorm munca inimii. Să nu mă înțelegeți greșit, semințele de dovleac rămân un aliment nobil, poate unul dintre cele mai prețioase daruri pe care pământul ni le oferă.
Atunci când sunt pregătite cu înțelepciune, înmuiate sau uscate blând și respectând acea doză moderată de 20-30 de grame, ele lucrează neobosit pentru corpul dumneavoastră. Vă refac depozitele de zinc și magneziu, ridică un zid de apărare în fața infecțiilor prin susținerea imunității, vă calmează sistemul nervos zdruncinat de stres și mențin elasticitatea prețioasă a vaselor de sânge. De aceea astăzi nu voi încheia cu o altă rețetă miraculoasă, ci cu o rugăminte simplă din inimă. Dacă purtați povara unei boli cronice, nu vă tratați singuri pe internet. Mergeți și discutați sincer cu medicul dumneavoastră nu doar despre schemele de pastile, ci și despre ce puneți în farfurie. Vorbiți despre acele semințe, despre nuci, despre ceaiurile din plante pe care le beți zilnic. Acestea nu sunt doar o umplutură inofensivă, un fundal neutru pentru viața dumneavoastră. Ele interacționează chimic în fiecare zi cu organele interne și cu tratamentul pe care îl urmați. Dacă au trecut ani de zile de când nu ați mai călcat pragul unui cabinet pentru un set complet de analize, faceți o programare mâine dimineață. Nu vă duceți doar atunci când durerea devine insuportabilă, ci mergeți pentru că așa arată cu adevărat respectul de sine și grija profundă pentru propria viață. Știu perfect că acest sfat este infinit mai ușor de rostit din fața unei camere decât de pus în practică pe holurile spitalelor și clinicilor noastre. Cunosc realitatea amară de pe teren. Intri plin de speranță în cabinet, dornic să pui o întrebare despre o dietă sau despre o plantă medicinală și vezi cum doctorul privește deja grăbit spre ceasul de pe perete. Timpul alocat este ridicol de scurt, iar holul din spate e plin de oameni care așteaptă în suferință. Nu este reaua voința unui om, ci o mașinărie, un sistem medical epuizat de volumul uriaș de muncă. Dar acest zid de indiferență sistemică nu înseamnă că trebuie să renunțați și să orbecăiți singuri prin desișul leacurilor de pe internet. Căutați acel medic rar, acel profesionist care are răbdarea și vocația să privească omul ca pe un întreg, un doctor pe care îl interesează nu doar niște cifre reci de pe o foaie de analize, ci și modul în care vă trăiți viața, bucuriile pe care le aveți și hrana pe care o consumați. Astfel de oameni, deși puțini, încă mai există în spitalele și policlinicile noastre și merită absolut orice efort pentru a fi găsiți. Vă mulțumesc din tot sufletul că mi-ați fost alături până la ultima secundă a acestei călătorii de cunoaștere. Dacă aceste informații v-au deschis ochii, v-au fost de folos și v-au adus un plus de valoare în viață, vă rog să vă abonați la canalul nostru pentru a nu rata următoarele descoperiri din medicina populară și lăsați-mi un gând în comentarii cu experiențele dumneavoastră. Părerea voastră contează enorm pentru mine. Aveți grijă de corpul vostru, prieteni dragi. Fiți prudenți, fiți înțelepți și rămâneți mereu în echilibru și sănătate.